Bine ați venit pe canalul meu, mă bucur să fim împreună și Eleora vă spune bun venit. Ciao. Ciao! Mă bucur să putem fi din nou împreună, să facem lucruri împreună. Nu știu ce m-a apucat zilele astea cu movul. Am tot așteptat să fie o culoare neutră la living ca să pot să potrivesc cu ea orice altă culoare, gen mov, albastru. În viața mea n-am avut decorațiuni mov în casă, dar acum, odată cu schimbarea de sezon, vine vara, da, am zis că movul ar reprezenta foarte bine acest sezonul de vară. Așa că am lucrat. N-a luat foarte mult și nici foarte mulți bani. Am lucrat și am decorat și am aranjat living-ul și bucătăria în mod deosebit pentru vară cu culoarea mov, cu flori, cu lavandă, cu lumânări și sper că vă place ce am făcut. Da, schimbarea de sezon e foarte faină, mai ales atunci când vine vara. Se potrivește minunat și ne place foarte mult vara. Așa că sper că vă place ce am făcut. Vizionare plăcută! De data trecută v-am spus că aș fi vrut să vă fi arătat banca cu lumina aprinsă, penserate, așa, numai bine și n-am apucat și iată că acum am avut ocazia să vă arăt și asta. Arată excelent! Ne place de minune să stăm acolo pe băncuță, sub salcie și cu felinarul aprins. Super fain! Da, și cum vă spuneam, nu știu ce m-a apucat cu mov, dar m-a apucat și dacă m-a apucat, asta e, a trebuit să rezolv problema. Și am luat niște șervețele decorative din astea de folosit la tehnica șervețelului, am luat niște forme din astea, doar câte una, pentru că sunt destul de scumpe, de exemplu una din astea e 8 lei și ceva, doar câte una ca cipii să le poată tăia după aceea și florile astea din Euro, v-am zis că avem centrul la comercial Euro cu tot felul de chestii faine și ieftine. Și toate catrafusele astea ce le-am luat, florile 5 lei bucata, asta e ceva nou ce încerc acum, decorațiune cu foaie de orez, foarte similar cu tehnica șervețelului, dar parcă nu sunt așa de încântată cum erau vânzătoarele de la magazin, mă rog. Deci toate catrafusele astea, tot ce am luat a fost sub 200 de lei. Așa arătau înainte, am vrut să vă arăt cum arăta decorul de primăvară, cu roz, a fost cu flori roz și pe perne și pe tablouașe și pe acolo și vreau să vă arăt modul în care lucrurile astea, gen rame, suportul de lumânare, borcanelele, vazele, toate pot fi transformate de la un sezon la altul prin simpla schimbare a florilor, a culorii florilor și așa mai departe. Și da, toate sunt pe roz și toate te duc cu gândul la primăvară din cauza acelor crenguțe înflorite, de copac înflorite. Și bineînțeles că am un ajutor care mă ajută să pictez și foarte încântată că a putut să dea și ea o mână de ajutor. Da, așa arată și pe aici. Multe dintre tăbliile astea încerc să le întorc invers, dar o să scap și de roșul ăla de acolo cândva, cât de curând sper, iar tot ce este cu roz vreau să schimb în mov. Și de aici am început. Deci am vrut să vă arăt cum erau la început. Astea le-am făcut, cred că la început de februarie, dacă nu chiar mai devreme. Și uite, mă hotărăsc să le schimb pentru că nu mai am atâtea plăci de material din ăsta, cum îi spune, placaj, așa, și atunci le fac pe ambele părți și le folosesc pe ambele părți și îmi place foarte mult ideea asta că, chiar neavând foarte multe, pot să le folosesc și să le refolosesc. Și bineînțeles că începe toată treaba cu vopsitul alb, vopsitul în alb. Și după ce le vopsesc în alb, folosesc imediat șervețelele, respectiv aceeași vopsea pe bază de apă pe care o folosesc eu de obicei și imediat desfac șervețelele pe straturile acelea 3 ce le au ele, rămân doar cu stratul subțire pe care îl aplic cu grijă pe vopseaua proaspăt dată și nu mai am nevoie de niciun adeziv, de nicio substanță specială, decupaj, gel, nu știu cum, erau mai multe, foarte bine merge așa.
și chiar dau niște câteva pensule așa, puțin înmuiate în alb, peste floare, să arate ca și cum ar fi un pic veche, un pic învechită, un pic decolorată, ca să arate așa mai vintage. Celălalt tablouaș îl fac cu celălalt model de șervețele. E foarte faină ideea asta cu șervețelele, vai, cine s-a gândit la ea a fost foarte inspirat, pentru că găsești șervețele atât de frumoase și poți realiza lucruri extraordinare cu ele, fără să fii nevoit să pictezi minunății din astea care n-are și niciodată atât de fain. Pur și simplu le-am aplicat frumos, am scos pliurile să nu se vadă, mai am decupat niște fluturași pe care îi pun acolo și gata. Am cumpărat și niște cerculețe din astea, probabil că erau menite a fi suporturi de cană, de pahar, dar eu le-am transformat în mici tablouașe, mici, gen mici, sunt chiar mici, dar celelalte erau destul de scumpe. Am luat câte una totuși din formele acelea, chiar dacă au fost mai scumpe, pentru că vreau să mă folosesc de conturul lor, de forma lor și să îmi decupeze și cipii cu fierăstrăul acela pendular, cu șoricelul, cum se spune în popor, să-mi facă și mie forme din acelea, că chiar sunt drăguțe. Asta chiar mi-a plăcut foarte tare. E o cană din aia veche ce se folosea cu ligheanul, l-a spălat pe mâini, l-a spălat pe față. În fiecare cameră la sat găseai o cană din asta cu lighean și mi-a plăcut tare mult și am luat să o decorez. Se potrivește bine la bucătărie. Da, mâinile mele arată extraordinar. Marginea aceea, ca să se rupă așa, merge foarte bine dacă se umezește un pic. Și am pus și pe toartă puțin șervețel ca să se iasă puțin în evidență. Iar dacă vă uitați în stânga, toate cele micuțe rotunde le-am făcut cu câte un design special și arată drăguț. Asta e hârtia de orez și doamnele de acolo de la magazin îmi spuneau că da, e foarte similară tehnica cu cea a șervețelului, dar că iese mai bine, că nu se încrețește, că nu face pliuri. Mie personal parcă îmi place totuși mai mult să lucrez cu șervețelele. Cel puțin așa pe pseudo-tehnica asta, cu vopsea direct, îmi place parcă mai mult să folosesc șervețelele decât hârtia de orez. Dar am vrut să încerc și mă bucur că am făcut-o, măcar mi-am făcut o idee. Acum am amestecat roșu cu albastru și cu un pic de alb ca să scot un mov. Nu sunt foarte, foarte încântată de nuanța de mov ce a ieșit. Poate când o să am timp le mai vopsesc o dată. Dar până una alta e bun, e ok. Am luat formele care merg vara, gen fluturaș și flori de vară, cele cu ghiocei și cu ce mai aveam pe acolo, nu mai știu ce flori de primăvară aveam, nu le-am făcut, doar cele care merg vara. Buburuză, fluturaș și flori de alte feluri erau. Și astea am zis că le trec în sezonul de vară, făcându-le mov. Deci, sper că ați observat deja câte dintre obiectele ce le aveam deja, ăsta e lacul cu care le dau pe deasupra, câte dintre obiectele pe care le aveam deja, le-am transformat din primăvară în vară acum. Și așa se pot refolosi sau pur și simplu fiind obiecte neutre, gen o cană albă, o vază albă refolosită la nesfârșit. Aici am rama aceea maro, care era cu roz înainte, că așa era designul, și acum o transform, uite la acolo, și acum o transform în mov. Pur și simplu aplic niște hârtie, carton mov și hârtia aia decorativă mov, după care o să lipesc 2 fluturași albi și gata, se potrivește cu decorul mov. Vai, ce mâini am! Și vopseaua aia, când se lipește de piele, abia se mai duce. Dar nu contează, merită.
puțină măzgăleală. Uite ce drăguț arată. Și pusă rama pe ea, gata, am adaptat-o pentru vară. La asta mă refer. Să vă faceți dacă sunteți pasionați de așa ceva, vă faceți un set de chestii, de obiecte, vaze, rame, așa, mici vase, pe care să le puteți umple după aceea cu culoarea sezonului, să le refolosiți de la sezon la sezon. Uite, ramele astea, de exemplu, îmi plac extraordinar de mult, e atât de ușor să le schimbi, uite, din roz cu inimioară în mov. Sezonul de primăvară, foarte fain. Și pun acolo o floricică mov și gata, am transformat-o. E super faină ideea, îmi place foarte tare genul ăsta de transformare și foarte ieftină. Uite, în cănuța aia erau floricele albe și floricele roz. Acum vor fi floricele albe și floricele mov. Și gata, am făcut transformarea. Prinde bine cât e o transformare de genul ăsta. Nu cine știe ce, dar din când în când să schimbi. Prinde bine și arată bine și asta este rama mai mare din Living pe care o transform în aceeași manieră și arată foarte drăguț. A fost și de Crăciun decorată, a fost și de iarnă decorată, a fost și de primăvară, iată și de vară acum, cred că și de toamnă am avut-o. Da, pe tabloul ăsta scriu Summer, pur și simplu Summer. Așa, și o leg cu sfoară ca să pot agăța pe perete. Și asta e, uite ce simplă și drăguță e, îmi place tare mult. Iar pe asta vreau să scriu Peace, dar din cauza că nu am un spațiu drept, am fost nevoită să scriu puțin curbat, dar a ieșit ok. Trebuie să mă duc să-i dau găuri. Asta este de toamnă, So Blessed, So Thankful, și pentru că îmi trebuia o placă așa mare, am zis că ar fi fain să o fac pe spate și să-i dau o utilitate și pe cealaltă parte. Acum era nefolosită, cum ați văzut. Îi aplic șervețelele pe toată partea de jos, merg cu acel gen de șervețele, așa, și arată super drăguț. Foarte faină e bordura aia de flori de vară. Așa? Iar sus, după ce se usucă, o să scriu un mesaj. Și Cipi sper să mă ajute să o prind sus pe perete, că aia e tare grea. Provine dintr-un pian vechi, v-am mai zis eu povestea ei, dintr-un pian vechi pe care l-avea Cipi când era mic și pe care am învățat să cânte la pian. Și asta e. Un vas pe care îl transform din primăvară în vară, imediat, să vedeți cât de simplu merge. Îmi plac rânguțele alea crețe de la Salcie, parcă nu le-aș arunca. Chiar dacă sunt așa goale, arată bine, cel puțin așa mi se pare mie. Așa, asta roșie încă trebuie să o schimb, că e prea roșie, vreau să o fac albă, dar n-am mai avut spray de vopsea. Spray cu vopsea. Asta e materialul ce l-am luat de la un depozit de textile din Timișoara cu 8 lei, efectiv 8 lei metru. Îmi place tare mult că e dungat, are dungile acelea pe el și are un iz de farm style din cauza lor. Asta este, cum îi spune pentru masă, table runner, prosop sau decorațiunea de masă pentru bucătărie. Am tava asta albă cu un șervețel cu mov pus în mijloc, pe care am avut-o și de Crăciun și primăvară. Așa, florile alea le-am găsit cu 9 lei, mi se pare, în Oșan. Coronița mea făcută din crengi de smokin, de pe care am luat chestiile roz jos și am pus mov. O lumânare mov ce am găsit-o, foarte greu am găsit lumânări mov, de-aia n-am luat decât 2 mov și 2 albe, cred, nici mai știu.
Da, coronița mea din lemne de smochin, pe care o tot decorez și redecorez. Pur și simplu aplic ceva mov pe ea. Astea stau pe geam. Astea micuțe stau pe geam. În general am renunțat la inimioare, dar totuși cele de pe geam au rămas. Foarte puține, mă rog. Mai merge ideea de inimioară și vara, dar nu așa de mult ca în februarie, clar. Dar câteva au rămas totuși. Asta e pe blatul de la bucătărie, de lângă ghiuvetă. Așa. Și acolo în loc de rozul ăla pun un mov. Și gata, am schimbat decorul. Super simplu și rapid. Așa, acolo în vasul ăla sunt flori roz, scuze. Și acum le pun pe cele mov. Și gata, am schimbat decorul cu mov. Da, e super simplu. Iar cel de sus la fel. Și gata. În câteva minute s-a schimbat din roz în mov. Îmi place tare mult ideea asta. Alea sunt făcute cu hârtie de orez. V-am zis că am încercat ceva nou și a ieșit, dar nu neapărat sunt încântată. Asta o să o pun aici pe raftul ăsta de pe peretele ce l-am făcut neutru. Nu vreau să-l încarc cu culoare, doar puțin mov ca să meargă cu restul. Așa. Și fluturașul de pe tablou cu Gather. L-am făcut mov. În rest, a rămas exact la fel. Astea o să dispară. Au avut momentul lor de glorie. Acum trebuie să dispară. Asta e cana de care vă ziceam. Îmi place tare mult cum a ieșit. Tabloul cu Peace. Abia ajung la cuiele alea. Acolo chiar n-ajung deloc. Și tabloul cu Summer. Da, am eu metodele mele. Până la urmă m-am descurcat. Și iată ce a ieșit. Super. Încă mai las mesajele astea. He is risen, he is alive. Până la Rusalii. M-am gândit că încă merg. Le-am luat pe cele cu Happy Easter deoparte, că ala chiar nu mai merg. Dar astea încă merg și le las acolo până după Rusalii. Aici bineînțeles că trebuiau să dispară ouăle și să apară florile mov. Lucru care s-a și întâmplat. Iată tabloul cu mov și cu fluturașii albi pe care îl pun imediat sus și vă arăt. Și rapid se schimbă și decorul ăsta imediat. Vasele rămân, dacă observați, restul de decorațiuni rămân. Acolo e o vază sau ceainic sau ce-o fi ăla care avea flori roz și acum are flori mov. Așa, tablouașele mele. Inclusiv asta cu Thankful am dat un pic de mov pe florile acelea ce erau roz și gata. Tablou cu mov, pur și simplu, și a devenit colțișorul din roz, a devenit mov. Vă arăt imediat cum arată și pe de-a întregul. Așa, gata. Și jos cu mov și gata. Și pernuța, da, am croit acolo fețele de pernă și pernuța este mov și gata. Din vasele astea scot inimioarele și bag o crenguță de mov și un fluturaș mov. Cum ziceam, nu e cea mai fericită nuanță de mov, dar dacă o să am timp și chef, o să le mai schimb. Iar inimioarele de pe geam, cum ziceam, o să le las, nu sunt foarte nepotrivite pentru vară, ba chiar merg, doar că am transformat în roz, în mov, crenguța roz. Aici, de asemenea, înlocuiesc floricelele roz cu cele mov și rapid se transformă totul într-un decor cu mov. La fel aici, am luat tot ce era roz jos și pun mov și zici că e o altă măsuță. Imediat se schimbă totul. Foarte ușor, păstrez mare parte din lucruri, dacă observați, și doar adaug niște floricele mov. Mi se pare foarte simplu și foarte ușor de făcut trecerea între
una și alta, la fel coșulețul ăsta. Am luat florile roz jos de pe el și le pun pe cele mov. Mai am pe masă, pe masa din living. Suntem foarte aproape de ieșirea din tunel. Se vede luminița de la capătul tunelului. Îmi place tare mult materialul ăla cu dungi și pentru o play, să fim serioși. Și pernuțele, așa arată și e super. Da. Și acum o mică recapitulare, cum au ieșit toate, cum le-am pus. Oi, îmi place tare. Îmi place tare. Chiar mă bucur că am făcut trecerea asta. Poate ziceți că e un pic de vreme, dar după vremea de afară deja arată a vară. Și mă bucur pentru că vara este the best season. Clar, n-am nicio îndoială. N-am nicio îndoială. Cănuța ce-a fost roșie, poate vă mai amintiți de ea. Aici am un vas cu lavandă și flori de lavandă are pe el și în el. Și adevărată și de plastic și drăguță combinația. Asta e lângă teracotă. Aveam un felinar aici, dar l-am împrumutat la cineva și acum am pus așa cum am putut, fără el, până îl primesc înapoi. Aici pe teracotă era o crenguță de smochin făcută coroniță pe care am decorat-o cu mov și peretele ăsta și peretele ălălalt și geamurile. Ghemul ăla verde de plante, de frunze, arată tare. A vară, așa te duce cu gândul la vară. Pe geam și ultimele colțișoare și arată foarte drăguț. E simplu ce am făcut, e ieftin ce am făcut, dar e de mare efect și cel puțin mie îmi place să văd schimbarea asta de la un sezon la altul și a mers foarte bine de data aceasta cu mov. O săptămână frumoasă să aveți și să ne vedem cu bine!